Hello, dragilor, cum este? Eu și să facem un nou video. Vreau să vă rog să-mi dați cadouri și chiar cel mai ieftin machiaj sau cea mai scumpă haină sau aripi sau animation. Nu contează, nu contează. Dacă îmi dați mobilă și vă rog frumos, dacă vreți să-mi dați mobilă, să mobilez că ador chestia asta să fac ca în casa mea. Până acum am vreo 3 case, nevermind. Și n-am 3 case, dau să-mi iau 3 case și vreau să le mobile și vreau să îmi dați, dacă vreți, mobilă. Eu o să fiu foarte recunoscător, chiar dacă o să-mi dea cel mai mic, chiar și de un ava, o să fiu foarte recunoscător. Și până luni vreau să facem chestia asta. De luni o să fie haul-ul. Și dacă o să se strângă un cadou, 3 cadouri, 100, eu să fiu foarte recunoscător. Și o să apară încă un nou video cu un alt joc. Nu o să vă dau prea multe detalii, dar o să fie surpriză, ok? Vă pun și vă iubesc și sper să fie măcar câteva cadouri și cele mai ieftine. Până luni, dragilor, ok? La revedere!